Dezmerdările sunt înșelătoare și frumusețea este deșartă, dar femeia care se teme de Domnul va fi lăudată. Răsplătiți-o cu rodul muncii ei și faptele ei s-o laude la porțile cetății. Cartea Proverbe 31, de la versetul 30 până la 31. Astăzi sărbătorim 8 martie, Ziua Internațională a Femeii. Această sărbătoare a devenit deja pentru majoritatea persoanelor și familiilor un prilej de bucurie și recunoștință. Astăzi se dăruiesc flori, cadouri, se preconizează anumite concerte, festivaluri, se organizează cine festive și așa mai departe. Însă puțini știu sau cunosc cum de fapt a început această sărbătoare. Ea a început cu sute de ani în urmă, atunci când într-un incendiu la o fabrică din New York și-au pierdut viața mai multe persoane de gen feminin. Supraviețuitoarele au avut un protest și au manifestat o revoltă față de condițiile de muncă. De fapt, inițiativa lor a fost punctul de plecare pentru a fixa data de 8 martie ca zi internațională a femeii. Începutul a fost din 1910, însă hotărârea generală a fost luată și aprobată la ONU în 1977. Sărbătoarea aceasta, deși laică la origini, ea cumva contravine, deși putem să o transpunem și în spiritul creștin. În cuvântul Domnului, în Marea Carte, se spune că, de fapt, Domnul Iisus le cere bărbaților ca ei să-și cinstească femeile. Știu că pentru unii bărbați este foarte greu să spună un mulțumesc, este tare greu să se aplece, să sărute o mână, să facă anumite gesturi, precum să cumpere un buchet de flori, să facă anumite cadouri, simbolic, mici gesturi de recunoștință. Dar până la urmă, despre ce este creștinismul? Dar, fiindcă totuși este sărbătoare a femeilor, sunt figura principală în această sărbătoare este femeia, să vedem și ce spune și Marea Carte despre femei. Femeia, într-adevăr, a fost abrogată sau renegată de către Marele Învățător, sau totuși cumva a fost apreciată. Are și ea o valoare. Dumnezeu a acordat o atenție deosebită femeii. El a ținut să o conceapă el însuși. A înzestrat-o cu darul procreierii. A pus în ea o multitudine de abilități, unele de ele fiind neîntâlnite la bărbați. Spre exemplu, dacă ne uităm la femeile văduve sau femeile care trăiesc singură, la țară, cumva posedă anumite abilități sociale, casnice, care nu le putem întâlni la un bărbat. Niciunui bărbat nu i-ar putea trece prin cap să facă ceea ce ar putea face o femeie. Și chiar dacă femeia are rol diferit de bărbat, totuși în fața lui Dumnezeu ea este egală cu acesta în demnitate. În planul lui Dumnezeu, dragii mei, femeia și bărbatul sunt dependenți unul față de altul și împreună vor moșteni viața veșnică.
Biblia laudă femeia virtuoasă, a cărei valoare este mai mare decât a mărgăritarilor. Ele au jucat sau au avut roluri cheie în istoria mântuirii, cât și în istoria mărturisirii învierii Domnului Iisus Hristos. Chiar și după înviere, mai întâi Domnul Iisus a arătat femeilor și mai apoi bărbaților. Istoria poporului lui Dumnezeu ne pune în față o pleiadă de femei care s-au remarcat atât prin fapte bune cât și prin fapte rele. De pildă, prima femeie o cunoaștem cu toți că este Eva, mama tuturor celor vii. Apoi Sara, a cărei nume este pomenit cu cinste că și lăuda soțul. Soția lui Potifar, o femeie desfrânată și stăpânită de pofte. Maria sau Miriam, sora lui Moise, a fost un lider care s-a supraapreciat. Rahav, o prostituată, dar care mai târziu a fost inclusă în genealogia lui Isus și deja a fost încadrată, înscrisă în galeria eroilor credinței. Penina, o femeie bântuită de răutate. Ana, care a crezut în puterea rugăciunii. Împărăteasa din Seba, femeie care căuta înțelepciune. Izabela, care ura prorocii. Fetița evreică, care a mărturisit tuturor din Siria despre Dumnezeul ei din Israel. Estera, o împărăteasă neînfricată. Soția lui Iov, care și-a îndemnat bărbatul să-l blesteme pe Dumnezeu pentru necazurile sale. Elizaveta, care era o bună tovarășă de viață. Maria, mama lui Isus. Văduva Ana, care slujea pe Dumnezeu cu post și rugăciune. Văduva cu cei doi bănuți. Marta, femeia care a slujit semenii. Maria, sora ei, care a lăsat totul și s-a așezat lângă picioarele lui Isus. Samariteanca, o femeie care a adus satul la Hristos. Lidia, o femeie de afaceri care i-a acordat lui Dumnezeu întâietate. Și așa mai departe. În Marea Carte vom găsi o multitudine de femei care au avut un aport, fie mai bun, fie mai rău, însă s-au remarcat și Dumnezeu le-a acordat atenție și au fost scrise pentru a ne oferi exemplu. Dacă totuși sărbătorim astăzi această zi, ar fi bine să ne întrebăm cu care dintre ele noi ne asemănăm. Astăzi există în lume concepte puternice de emancipare a femeii, însă la celălalt pol există o mare ură, discriminare și dispreț față de femei. În unele locuri, chiar și astăzi, văduvele sunt sacrificate și arse de vii. Dar ceea ce pot să vă spun, dragii mei, că deși 8 martie nu este o sărbătoare biblică, ea poate fi o oportunitate de a reflecta la aprecierea și respectul pe care Biblia le învață față de femei. Domnul Dumnezeu să binecuvânteze toate femeile din lume, să fiți sănătoase, iubite și apreciate.